În opinia liderilor PSD Argeș, cel care a provocat de fapt suspendarea a fost chiar președintele Traian Băsescu. Poziția sa față de guvernul Ponta nu putea avea drept rezultat decât suspendarea și organizarea unui referendum, susțin PSD-știi argeșeni. Omul care e acolo nu a fost constructiv și nu va fi niciodată constructiv pentru rezolvarea problemelor delicate din România. Și dumnealui, de fiecare dată, n-a încurajat decât disputele neproductive, bârfa, dacă vreți, și lupta dintre generații, lupta dintre profesii, lupta din toate zonele. Tehnologia lor a fost să ne toace până în toamnă, cu tot felul, să, cum să spun, să ia așa cum a luat ministru cu ministru și să-i toace pe fiecare câte o lună jumate și până în toamnă zicea, dom'le, n-ați făcut nimica, te lua pe partea economică. Te plimba pe mărunțișuri de genul ăsta, ba plagiat, ba cu tare, ba cu tare, și în toamnă te întreba, dom'le, de ce ați făcut pentru români? Cum ne întreabă după 50 de zile. Nici nu, ați văzut că Ponta se ocupă de problemele legate de economie și își vede de treaba lui, Parlamentul își vede de treaba lui. Nu cădem în cursa asta care o vor dumnealor să spună, dom'le, de fapt, ce ați făcut în 6 luni? Pentru că, într-adevăr, în România trebuie să și muncim. Nu să stăm toată ziua de ce a făcut ăla, ce a mai greșit în dosar, ce a mai pus o virgulă. Odată cu hotărârea Parlamentului de suspendare a președintelui Traian Băsescu, în maxim 30 de zile va trebui organizat un referendum. Poporul va fi întrebat dacă este de acord sau nu cu suspendarea. Președintele poate fi suspendat cu jumătate plus 1 din numărul de voturi exprimate.